primele decenii ale secolului 20, cinematografia chineză și-a avut centrul la Shanghai. Anii 20 au fost dominați de filme comerciale și totodată au apărut mici studiouri de film. Cel mai popular și întrebat gen atunci erau filmele de ficțiune, Wushu, artă marțială chinezească. Anii 30 sunt considerați prima epocă de aur a cinematografiei chinezești. Aici apare mișcarea cinematografică de stânga. Disputa dintre naționaliști și comuniști se reflectă în aceste filme. După invazia japoneză și ocuparea Shanghaiului, industria cinematografică s-a redus sever. Regizorii de film s-au mutat în Hong Kong. În această perioadă apare primul film de animație chinezesc. Fiind complet cuprinsă de ocupație, din 41 și până la sfârșitul războiului, industria cinematografică a fost sub controlul japonezilor. După războiul 2 mondial, producția de filme în Shanghai reîncepe și se pornește a doua epocă de aur a cinematografiei chinezești. De exemplu, Spring in a Small Town din 48 a fost desemnat cel mai bun film în limba chineză la cea de-a 24-a ediție a premiilor de film din Hong Kong. După Revoluția Comunistă din 49, filmele care au fost deja lansate și multe din filmele străine au fost interzise din cauza cenzurii drastice care au apărut în China. Majoritatea filmelor făcute în această perioadă erau de propagandă. În timpul Revoluției Culturale, industria cinematografică a fost sever restricționată și doar după Revoluția Culturală și-a revenit activitatea și a crescut la acea cinematografie pe care o cunoaștem azi. Tipic doar Chinei, cinematografia se împarte în generații. La ei există prima generație de regizori, a doua generație, a treia generație, a patra, a cincea, a șasea, nu știu dacă este a șaptea, ultima e D-Generation, Digital Generation. Mi se pare că sunt 6 generații și Digital Generation. Noi astăzi avem acces mai mare la filmele chinezești începând cu generația a 5-a. Primele 4 generații sunt așa mai în umbră, mai puțin cunoscute și informații despre ele mai puțin există. Regizorul despre care vreau să vorbim se numește Zhang Yimou, născut în 51. Tatăl său, Jiang Bin, a fost ofițer în Armata Națională Revoluționară în timpul războiului civil chinez. Mama, Jiang Xiaoyu, a fost medic la Universitatea Xianjiao Ton. Moment istoric important este Revoluția Culturală din anii 60-70. A fost o luptă pentru putere în Partidul Comunist din Republica Populară Chineză, care a inclus o parte semnificativă a societății chinezești și a dus Republica Populară Chineză pe pantă spre războiul civil. Revoluția Culturală a fost lansată de Mao Zedong în 65 pentru a-și recăpăta controlul asupra Partidului Comunist după dezastrele Marelui Salt, care a dus la o pierdere semnificativă a puterii lui Mao. În această perioadă se închideau școlile, oamenii lucrau la pământ. Până la Revoluția Culturală a mai fost și foamea în China. Jiang Yimou, născut în 51, a trecut prin perioade grele din punct de vedere istoric. Școală nu prea au făcut. În perioada Revoluției Culturale el a lucrat 3 ani la fermă, după care 7 ani la fabrica de textile de bumbac. Și în această perioadă la dânsul a apărut interesul față de pictură și fotografie la nivel de amator. Primul aparat foto și l-a procurat vânzându-și sângele. În 78, după Revoluția Culturală, se redeschide școala de film din Beijing. Jiang Yimou vrea să intre la film, dar avea 28 de ani, mă tincă, și nu vroia să-l primească din cauza vârstei. Până la urmă, universitatea a făcut o excepție și l-a primit la studii. Deci el absolvește în 82 și în clasa sa au absolvit așa colegi ca Chen Kai-ge, Tian Zhuang, Zhang Junzhao, toți regizori reprezentanți ai generației a câta? A 5-a. Cei mai importanți dintre ei sunt Chen Kai-ge și Jiang Yimou. Acești tineri regizori, mai puțin Jiang Yimou, deja peste 30 de ani, după studii, sunt repartizați care și unde să lucreze pe la micile studiouri sau poate și mari de film care existau atunci. Ei erau repartizați să lucreze fie asistent de regizor,
Zhang Yimou l-au pus operator, el avea un simț foarte bun al imaginii și fotografiei și, mă rog, studiile, asta la el se simte. Care și cum, un asistent, un operator, un ajutor, dar acești tineri au observat că lipseau regizori. După Revoluția Culturală era o criză enormă de regizori buni. Ei foarte rapid au găsit posibilități și au ajuns să-și regizeze propriile filme pentru că chiar era nevoie de regizori în acea perioadă. În 85, după ce se mută în orașul său natal, Xi'an, Zhang Yimou a fost angajat ca operator și a fost chiar și actor în rolul principal la filmul lui Wu Xianmin, Old Well. Film care a fost lansat în 87, rolul principal i-a adus lui Zhang Yimou un premiu pentru cel mai bun actor la festivalul de film de la Tokyo. În 87 filmul e lansat. În 88 el debutează cu primul lui film de lungmetraj care se numește Red Sorghum, cu actrița chineză Gong Li în rolul principal. Acest debut îi aduce lui Zhang Yimou Ursul de Aur la festivalul de la Berlin, cel mai mare premiu. Debutul regizoral. Anterior a fost actor. China, după o pauză imensă și filmele anterioare care se făceau erau în mare parte de propagandă și cenzurate. Este pentru prima dată când filmele chinezești de o calitate înaltă ajung în exterior, sunt apreciate, iau premiu mare la acești tineri regizori. Deci ei sunt acei care au revoluționat-o și au nu doar reîntors-o, dar și-au trimis-o și la alții, da? În același an el se apucă să lucreze la drama de epocă Judo, în care joacă tot Gong Li. Judo a devenit primul film chinez în istorie care a fost nominalizat la Oscar. Al doilea film al lui. Și după succesul Judo, Zhang Yimou începe să lucreze la filmul care se numește Raise the Red Lantern, bazat pe romanul lui Xu Ton, Wives and Concubines. În acest film din nou joacă Gong Li și ăsta e filmul despre care vreau să vorbim. Filmul este din 1991, acțiunea în film are loc în epoca republicană a anilor 1920. Personajul principal, o tânără pe nume Son Leon, tatăl ei moare și este forțată de mama vitrigă să se căsătorească cu Chen, un om bogat, să fie a patra soție a lui. Son Leona noastră nimerește în interiorul palatului lui Chen, unde are toate condițiile, hrănit, bine întreținut. Filmul e plin de tradiții și obiceiuri chinezești. Când vine soția cea mai tânără, da? Primul lucru care ea trebuie să-l facă e să facă cunoștință cu prima soție, a doua soție, a treia soție. Fiecare soție are casa ei. Toate au ieșiri la o ogradă comună. Când spun casă, ele e ca un bloc imens, știi, că nu ai, el atât de strâmt simte ca tare și multe clădiri după mai există, știi, familia e imensă. Prima soție o cheamă Yuru, care după vârstă vedem că e mai aproape de vârsta lui, care are un copil, un băiat născut vreo 10 ani în urmă. A doua soție, Zhou Yun, se arată a fi foarte amabilă, prietenoasă. Până să apară a doua soție, eu mă uitam la film și mă gândeam, măi, dar oare cum e, știi? Nu din punct de vedere al bărbatului să ai 4 soții, dar din punct de vedere a femeii să fie a 3-a sau a 4-a, știi? Ele între dânsele se pot împăca sau ceva de genul ăsta și mă uit, apare a doua soție, zâmbește, dă un cadou. În acel moment am zis că, poate fi și așa. După care faci cunoștință cu a treia, Mei Shan, o tânără fost cântăreață de operă. În această familie mai există o femeie, servitoarea, care spală hainele curat. Ei sunt mulți slujitori, fiecare cu treaba lui. Servitoarea Yan Yer, ea se ocupă de spălare, curățenie, lucruri femeiești. Son Leon, cea mai tânără, proaspăt venită în această familie, acolo iarăși, cred că așa e obiceiul.
în fiecare seară primește masaj la picioare, este bine îngrijită, ea decide și vor mânca ei la masă. Toate soțiile mănâncă la o masă comună, la o oră stabilită. De ce filmul se numește Race the Red Lantern? În fiecare zi, stăpânul Chen decide la care soție va merge și cu care va dormi. În dependență de decizia lui, slujitorii vin și aprind lanternele roșii. Asta înseamnă că astăzi el acolo va înopta. Dacă mâine se aprinde lumina roșie la prima soție, înseamnă că el acolo va înopta și tot așa. Și normal că cea proaspăt venită, cea mai tânără și mai interesată la moment pentru el, la ea des se aprind aceste felinare roșii. Femeia primește masaj în fiecare seară, este în centrul atenției. Dar treptat noi începem să aflăm unele detalii din spatele culiselor, hai să spunem așa. Una din soții spune că dacă tu n-ai să naști un copil, el repede o să-și piardă interesul față de tine. Acum, cât ești proaspăt venit, are interes. Alta nu știu ce mi spune. Soția a doua, care se arată a fi cea mai bună și cea mai nu știu cum, ea de fapt îmblă cu șmecherii și cea mai invidioasă, geloasă. Son Leon, la un moment dat, spune că e însărcinată. Dar asta nu e adevărat. Ca să capte toată atenția lui asupra sa. Și la dânsa în fiecare zi ard lanternele roșii. Son Leon nu este în relație bună cu servitoarea Yan-Er. Au o ură, așa desori o urmărește, parcă pe ascuns ceva face, ascunde de ea. Și servitoarea observă că albiturile ei într-o zi sunt roșii. Primul lucru care face servitoarea îi spune lui a doua soție. Da, a doua soție, asta-i trebuie. Să știi. Cheamă medicul, există medicul familiei. Și ăsta află de fapt că ea nu este însărcinată, după care pedeapsă. Lanterna roșie se transformă în neagră pe timp îndelungat. Gata. Și-o băga chiorul în a patra soție, nu-i mai trebuiește. Este vinovată. Nu se procedează așa. Son Leon înfuriată, când merge în camera servitoarei, vede că la ea în interior sunt foarte multe lanterne roșii. Asta visează să devină, știu, a cincea soție, de exemplu, a stăpânului. Probabil are ceva cu el. Cu siguranță are, dar că nu-i soție. Scoate acest adevăr la iveală, servitoarea este pedepsită, conform obiceiurilor. Acțiunea în film are loc timp de un an și el e împărțit în vară, toamnă, iarnă, primăvară. 4 capitole. Asta a avut loc iarna. Deci iarna, cu genunchii în zăpadă, în frig, pedeapsa servitoarei trebuie să stai până în momentul în care nu o să-și ceară scuze de la soții. Pentru că i-au îndrăznit să considere la nivelul lor. Sau hai să spunem. Nu n-ar putea ea de la nimic unul să țină aceste lanterne roșii la ea în cameră. Și doi, în momentul în care ea pur și simplu trebuia să-și ceară scuze de la celelalte soții, ea nu a făcut asta. Ea a stat cu genunchii în zăpadă până a murit. Anume gestul ei m-a făcut să cred că nu doar că a avut ceva cu el, dar îl iubește cu adevărat, probabil, și nu se simte vinovată în fața celorlalte. Mai iese la iveală că doctorul familiei îmblă cu a treia. Conform tradiției, pedeapsa e o cameră singuratică și Son Leon este martoră la cum slujitorii o spânzură, o omoară pe a treia soție. Într-un final, Son Leon, la vârsta de 20 de ani, se apropie ziua ei de naștere, ajunge la concluzia că în singurătate e mai bine, da? Și se împacă cu singurătatea ei și continuă viața. Ca filmul să se termine în următoarea vară, cum pe poartă intră a cincea soție, cu muzică, dansuri, veselie.
fericită și în momentul în care intră a cincea soție, noi vedem în ogradă pe Son Leon care e deja și-o ieșit din minți, adică pe bune. Eu mă gândeam, intră a cincea soție și nu știi unde intră, da? Și se uită. Una e nebună, alta e moartă. Unde a nimerit eu? Și a rămas a doua, cea mai amabilă și cea mai prietenoasă. De care de fapt e Scorchi, da. Apoi ea, că până într-un final este portretul haremului lui Chen. Din punct de vedere stilistic, cum ne arată el nouă asta? De fiecare dată când apare Chen, stăpânul, în cadru, el niciodată nu e filmat în prim plan. El e doar în planuri generale. Noi nu-l vedem la față. Accent pe dânsul nu spune. El este prezent, dar noi nici să mă întreb cum arată el, eu nu știu. Tu îl vezi acolo de departe, dar în același timp el, având un dialog cu una din soții, la soții ne apare prim plan, apare fața ei, apar detalii, mimici, pe când dacă el în cadrul e larg, destul de repede începi să observi, să-ți dai seama, pentru că de fiecare dată când el apare, așa e arătat. Filmul e mai mult despre relațiile și sentimentele lor, da? Invidie, gelozie, ură, care sunt tot umane. Doi, probabil să arate detașarea lui față de, cum ai spus și tu, nu prin detașare și atitudinea rece. Din punct de vedere vizual, ce am mai observat și mi-a plăcut foarte tare, cum Zhang Yimou ne filmează nou această moșii, să-i spun așa. Planurile de sus există, care se repetă des în film, la fiecare anotimp, pare mi se el începe cu cadrul ăsta, poate nu neapărat de fiecare dată începe anume cu ăsta, dar ele se repet pentru că vedem schimbul timpului, da? Toamnă, iarnă, vară. Și el când le filmează, nu cât de sus tare, da? Așa, de pe unul din acoperișuri și ne filmează această ogradă unde trăiesc soțiile. Păi, orizontul îl plasează în cadru, în partea de sus, aproape că nu se vede. Și în cadru, tot ce vezi sunt numai acoperișurile acestei gospodării. Și ele sunt atât de multe căsile astea că nu le vezi marginea, știi? Un cadru destul de larg, plin cu acoperișuri și în centru este această ogradă. Metaforic, asta parcă e bine scăpat, deci n-ai cum să scăpi și ca și în interior încă se întâmplă tot ce se întâmplă. Da, cred că asta au vrut să ne spun. De unii critici, filmul a fost interpretat ca o critică a Chinei contemporane. Ca de exemplu, Son Leon este individul simplu, stăpânul Chen este guvernul, iar obiceiurile casei sunt legile țării. Este un sistem arhaic care îi recompensează pe cei care joacă conform regulilor, ca de exemplu masaj la tălpi, și îi nimicește pe cei care le încalcă. Sună bine, dar Zhang Yimou a negat această versiune. Filmul a fost de asemenea lăudat pentru meritul său artistic. De Son Howe a declarat: în termeni pur estetici, Raise the Red Lantern este uluitor. James Berardinelli a declarat: atracția pentru ochi nu face decât să sporească puterea emoțională a filmului. John Hartle l-a descris ca fiind un film aproape perfect care amintește adesea de puritatea vizuală și intensitatea filmelor mute. Din toate aceste păreri a unor critici, care e ideea de bază? Cât de bine arată acest film. Da? Toți pun accent pe partea vizuală, cum el arată. Și la nivelul ăsta, da, sunt absolut de acord cu ei din punct de vedere tehnic, vizual. Este uimitor, pur și simplu, cum arată imaginea în acest film. Și nu doar la Zhang Yimou și interesant, dar același Chen Kaige cu care au învățat împreună, filmele lui arată la fel de bine, foarte bine arată. La și vreau un pic să mă opresc. Nu știu, nu cunosc, doar propriile interpretări. Acești noi regizori nu ar fi făcut niciodată filme dacă nu ar fi învățat la Universitatea din Beijing, care s-a redeschis după Revoluția Culturală. Înseamnă că au avut anumiți profesori care au reușit să le ofere toate aceste cunoștințe și să învețe să facă dintre înșii regizori cu R mare. Cred că oameni talentați, capabili, care își cunosc meseria au existat în China, doar că după Revoluția Culturală nu au putut să afirme. Și acești oameni, maxim ce au putut face, îi să-i crească pe alții. Un lucru e clar, că ăștia fără școală nu aveau să ajungă. Școala le-a oferit atât de mult încât ei din start cu primele lor filme au putut să răzbată în afara Chinei. Și pe bune, la nivel tehnic, asta e Hollywood-ul. Ca subiecte și istorii sunt chinezești.
nu se compară cu Hollywood, știi, e altceva. Dar cum arată, e la nivel de Hollywood și ăștia au putut să fie la același nivel pe locuri chiar impresionant de poate peste. Pe bune, filmele lor arată uimitor. Te uiți cu plăcere, știi, la partea vizuală și le urmărești. Și nu sunt greu de înțeles și nu sunt nici de astea la care te-ai uitat și ai uitat de dânsele, da, că nu e nimic acolo interesant și important. Sunt filme pe înțelesul majorității, sunt filme plăcute de urmărit și sunt filme cu mesaj puternic. Dar calitatea, mă repet, pur și simplu uluitoare. Foarte plăcut arată filmele lor. Maestri adevărați a ceea ce înseamnă imagine. Deci, pe la sfârșitul anilor 90, începutul anilor 2000, el face câteva filme care sunt mai mult auzite, ca de exemplu Hero și House of Flying Daggers. Filme Wushu, parcă așa se numește, arta marțială chinezească, gen care era popular și în anii 20 în China. Ajunge să aibă și colaborări cu America și să lucreze cu actori americani. Din punct de vedere vizual, eu îl văd pe Zhang Yimou un maestru adevărat al culorii, cum se joacă el cu culorile. Fie asta o istorie simplă sau un film de epocă, felul cum folosește el culorile, iese mult în evidență, la nivel de plăcerea care o ai urmărind aceste imagini. Iată, cam așa. Filmul despre care noi am vorbit continuă tema începută în lucrările anterioare a lui Zhang Yimou, și anume femeia și soarta ei într-o familie patriarhală. Și în general, în filmografia lui Zhang Yimou, deseori personajul principal este o femeie sau femeile care joacă în filmele lui ca tipaj sunt foarte și foarte frumoase. Și asta e avantajul filmelor pentru succesul lor internațional, cred eu. Din nou faci parte din plăcerea de a vedea, da? Una dintre temele recurente ale lui Zhang este rezistența poporului chinez în fața greutăților și adversității. O temă care a fost explorată în filme precum To Live din 94, Not One Less din 99. Filmele sale sunt remarcate în special pentru utilizarea bogată a culorii. Filmul său cu cel mai mare buget până în prezent este filmul cu monștri din 2016, The Great Wall, în care joacă Matt Damon. Dacă să mai recomand un film de Zhang Yimou, mie foarte tare mi-a plăcut The Road Home din 99. O istorie foarte simplă, o istorie de dragoste și din nou cu un personaj feminin. Și o imagine impecabilă, nu-ți poți lua ochii de la cele peisaje. Stai măi, dar toate filmele este un personaj feminin, deși ai ținut să enunți faptul că este un personaj feminin. Pentru că, doar am spus anterior, Zhang Yimou foarte des folosește, pe Zhang Yimou îl interesează poziția femeii într-o societate patriarhală. Dacă să dau câteva nume din generația 5-a, eu am spus mai sus, generația 6-a, regizori ca Jia Zhangge, Yang Ning, D-Generation, Liu Jia-yin. Și m-a întrebat ce cu cartea asta. Este unicul regizor a căror filme am câteva din generația a 4-a, care îl cheamă CFA, filme care încă nu le-am văzut, dar aici sunt niște fotografii unde noi aflăm că CFA a luat urs de argint, aur la Berlin și filmografia lui începe din anii 74-75, dar continuă până în 2010, adică probabil premiile mari le-au luat mai încoace. În afară de cinematografia Chinei continentale, cu toate generațiile care le-am enumerat, mai există cinematografia taiwaneză, despre care noi am vorbit, și mai există și cinematografia Hong Kong, care e clasată aparte. Pentru că Hong Kongul a fost înființat ca o colonie a Imperiului Britanic. Din 97, Hong Kongul aparține Chinei. Bun, regizori din Hong Kong: An Hui, Rui Chan, Jackie Chan, John Woo, Wai Kyung Lao, Wong Jin, Wong Kar-wai. Wong Kar-wai are o trilogie foarte cunoscută, care nu ți minte cum se numește, în care intră cu siguranță filmul In the Mood for Love, unul dintre cele mai faimoase filme ale sale. Mie foarte tare îmi place debutul său, Chungking Express. Mai cam asta, cred că asta e tot China. Atât.